Salut! Sunt Cezar Car, sunt supervizor producție la Continental. Sunt aici de aproape 20 de ani. Am început ca operator, apoi am devenit șef de linie, șef de schimb, iar acum sunt supervizor producție. Pentru a-ți găsi un rol model, te poți uita în jur după oameni care te inspiră sau e de ajuns să arunci o privire în oglindă. De multe ori uităm că suntem capabili să avem rezultate foarte frumoase. Cred că dacă oamenii și-ar analiza puțin potențialul, ar fi motivați să facă mult mai bine pe viitor. Pentru a fi tu un model pentru alții, nu cred că trebuie să te gândești activ la asta. Că în cazul meu, nu m-am gândit niciodată la așa ceva. Mi-am dorit doar să-mi fac treaba bine, m-am concentrat pe ce am avut de făcut și mi-am văzut de obiective. Pentru a-ți face datoria bine, ai nevoie de dedicare, perseverență și de dorința de a învăța în continuu. Dacă cineva va dori să-ți urmeze exemplu, o va face poate fără să te gândești. Ce trebuie să ai mereu la tine? Răbdare, pentru că nu te poți aștepta ca cineva să facă progrese de azi pe mâine. Eu mă văd o persoană răbdătoare cu toată lumea. Eu încerc să le dau timp tuturor să se dezvolte treptat și încerc să fiu corect. Timpul liber îl împart între familie, fotbal și filme, asta dacă găsesc ceva interesant de urmărit. Am și o fetiță mică pe nume Emma Cristina, care sper să-și găsească în viitor inspirația în mine și viceversa.